Acest program este destinat și persoanelor cu dizabilități de văz sau auz. Doamnelor, domnilor, bună ziua și bine v-am găsit! Sunt Leanca Lașcurață și vă prezint jurnalul amiezii. Să vedem titlurile. Progresele vor fi cele care vor decide dacă Republica Moldova va fi partea Uniunii Europene până în anul 2028. Declarația a fost făcută de șefa diplomației europene, Kaja Kallas, într-un interviu exclusiv pentru Radio Moldova. Amănunte imediat. Au cerut 130.000 de euro ca să-i permită să trăiască în propria casă. Un moldovean a fost șantajat și amenințat cu arma de 2 indivizi. Cum s-a întâmplat totul, aflați în câteva momente. Tratativele de pace bat pasul pe loc, iar liderii mondiali se acuză reciproc de tergiversarea procesului, în timp ce Statele Unite amenință că se retrag din negocieri. Rusia a atacat din nou Kievul. Vă dau detalii în jurnal, iar acum continuăm cu știrile pe larg. Posibilitatea ca Republica Moldova să adere la Uniunea Europeană până în anul 2028 depinde în mare parte de ritmul reformelor implementate de autoritățile de la Chișinău, dar și de consensul statelor membre. Blocul comunitar nu va face concesii în acest proces, iar reformele cerute sunt dure, dar necesare pentru prosperitatea cetățenilor. Declarațiile au fost făcute în exclusivitate pentru Radio Moldova de către înaltul reprezentant al UE pentru afaceri externe și politică de securitate, vicepreședinta Comisiei Europene Kaja Kallas, aflată într-o vizită la Chișinău. Invitată la emisiunea Dimineața cu Radio Moldova, șefa diplomației europene a mai spus că statutul de țară candidată presupune responsabilități, iar reformele cerute de UE urmăresc rezultate concrete pentru cetățeni. Cu adevărat, acest statut de țară candidată impune anumite obligațiuni și anume pe parcursul de reforme. Noi, de asemenea, solicităm ca țările candidate să îndeplinească reforme. Acestea nu sunt niște reforme pe care le dorim îndeplinite doar de dragul reformelor. Noi dorim ca aceste reforme să fie implementate pentru prosperitatea cetățenilor. Ca și în cazul oricărei țări candidate, nu facem nici un fel de reducere. Aceste reforme sunt dure, sunt dificile, însă noi suntem alături ca să sprijinim Republica Moldova. Referindu-se la obiectivul anului 2028 privind aderarea Republicii Moldova la blocul comunitar, Kaja Kallas a explicat că progresele țării vor fi cele care vor decide dacă acest termen este unul fezabil. Desigur, primul, ce trebuie să îndeplinească Republica Moldova. Și aici vorbim despre toate reformele și toți pașii pe care trebuie să întreprindeți în procesul de aderare. Acest lucru depinde foarte mult de dumneavoastră, de guvernul vostru, în ce mod se vor desfășura aceste reforme. Știu că există un sprijin enorm pentru Republica Moldova. Din acest motiv, ca să revin la întrebarea dumneavoastră, pe cât este de fezabil acest obiectiv către anul 2028, acest lucru depinde foarte mult de progresul înregistrat de voi. Fiind întrebată dacă diferendul transnistrean poate fi un impediment în calea integrării europene, șefa diplomației europene a precizat că țara noastră poate adera la comunitatea europeană chiar și fără o soluție prealabilă a acestui conflict. Este important ca orice conflicte de acest gen să nu cumva ia ca și ostatec procesul de aderare la Uniunea Europeană sau procesul de aderare să nu devină ostatecul conflictului. Însă aceste două procese sunt două procese distincte. Până la urmă acest lucru depinde mult de reformele care vor fi înfăptuite și reintegrarea, desigur, reprezintă un interes pentru cetățenii Republicii Moldova. Ne dorim să nu existe tensiuni de acest gen. Kaja Kallas a amintit despre ajutorul acordat de către statele membre cetățenilor de pe ambele maluri ale Nistrului, atunci când regiunea transnistreană a rămas fără gaze după ce Gazprom a stopat livrările. De asemenea, ea a menționat și precedentele altor țări care au aderat la blocul comunitar cu probleme teritoriale similare, însă cu condiția ca tot procesul de reformă să fie îndeplinit.
În toamna anului viitor se va putea deja circula pe podul de la Ungheni, a cărui piatră de temelie va fi pusă sâmbătă. Asigurările vin din partea secretarului de stat de la Ministerul Transporturilor și Infrastructurii din România, Irinel Stricoșanu. În cadrul unui interviu pentru Moldova 1, oficialul român a declarat că în prezent se poartă negocieri și pentru demararea lucrărilor la punctul vamal comun. Interviul integral va putea fi urmărit astăzi la emisiunea În Context, începând cu ora 19. Podul va putea fi folosit încă de la început pentru că realizăm și drumuri de legătură, chiar dacă autostrada Unirii nu va fi gata în același timp cu podul. Am dat ieri domnului vicepremier Bolea chiar o veste bună și Republicii Moldova pentru că am început procedura de licitație pentru ultimele 3 tronsoane până la podul de la Ungheni, adică autostrada Unirii va fi în curând în construcție de la Târgu Neamț până la podul de la Ungheni și inclusiv acum avem în execuție acel nod rutier care face legătura cu A7 cu autostrada Moldovei. Continuăm acum cu alte știri. 9 oameni au murit, iar aproximativ 70 au fost răniți, inclusiv 6 copii, într-un atac fără precedent asupra Ucrainei. Aproximativ 70 de rachete, inclusiv balistice, și peste 150 de drone au vizat Kievul, dar și alte multe regiuni. Zeci de oameni au rămas blocați sub dărâmături, în timp ce telefoanele acestora continuau să sune. Este al doilea, cel mai masiv bombardament asupra capitalei din această lună. Sirenele de raid aerian au fost declanșate în capitala ucraineană aproape de miezul nopții. Ulterior, zeci de explozii s-au auzit în Kiev, dar și în suburbiile orașului. Speriați, oamenii s-au adăpostit în stațiile de metrou și în subsoluri. Cel puțin 13 cartiere rezidențiale au fost afectate într-un atac combinat cu rachete și drone. Cel mai mult a avut de suferit districtul Sviatoșino, acolo unde mai multe case au fost distruse, iar oamenii au fost prinși sub dărâmături. În această noapte, Rusia a atacat din nou Ucraina. O rachetă a lovit casa noastră, iar mama a murit. Ne aflăm acum în districtul Sviatoșino, unde 12 case au fost avariate. Curățăm manual molozul pentru că nu putem folosi echipament. S-ar putea ca sub dărâmături să fie mai multe victime. Mai mult de 30 de persoane au solicitat ajutor medical și au fost spitalizate. Racheta a aterizat aici, în această casă, care a fost distrusă. Acest lucru indică o schimbare de tactică pe care o aplică inamicul. Mai întâi drone, apoi rachete sau rachete, apoi drone. Vedem că nu există suficiente forțe de apărare aeriană pentru a doborî atât de multe rachete și drone. Pe lângă Kiev, bombardamentele rusești au vizat regiunile Dnipro, Jitomir, Boltava, Hmelnitski, Sumy și Zaporojie. Orașul Harkov a fost atacat de cel puțin 24 de ori noaptea trecută. Potrivit primarului Ihor Terehov, exploziile au durat aproximativ 4 ore și au fost provocate de 14 drone de atac și 10 rachete. Unda de șoc a spulberat ferestrele școlilor și ale clădirilor cu apartamente. De asemenea, o policlinică și un hotel au fost avariate. Eram în dormitor. La un moment dat s-a auzit o explozie. A fost înfricoșător. Am auzit geamuri spărgându-se, iar la început nici nu mi-am dat seama ce se întâmplă. Singurul lucru care m-a salvat a fost că eram în antreu. Patul era acoperit de cioburi de sticlă. A fost o noapte foarte agitată în Harkov, a fost lovită o instalație de producție, au existat lovituri lângă clădiri rezidențiale cu mai multe etaje. Serviciile noastre de intervenție sunt la fața locului, au verificat toate comunicațiile. Lucrăm pentru a elimina cât mai curând posibil tot ceea ce a făcut inamicul. Într-o postare pe rețelele de socializare, președintele ucrainean Volodymyr Zelensky a scris că este necesară o încetare imediată și necondiționată a atacurilor. De asemenea, oficialul a mai menționat că sunt 44 de zile de când Ucraina a fost de acord cu propunerea Statelor Unite în ceea ce privește o încetare completă a focului și cu un armistițiu asupra obiectivelor civile, dar în această perioadă Rusia a continuat să ucidă oameni și să exercite o presiune dură, de aceea trebuie să fie trasă la răspundere.
Președinta Republicii Moldova, Maia Sandu, a condamnat atacul din această noapte asupra capitalei ucrainene, Kiev. Șefa statului a scris că în timp ce lumea speră la o încetare a focului, Rusia demonstrează din nou că nu caută pacea, ci doar moartea și distrugerea. Ultimul său atac cu rachete asupra Kievului a ucis și rănit civili. Astfel, Ucraina are nevoie de mai mult sprijin și de mai multă apărare aeriană, a menționat Sandu. Statele Unite amenință că se retrag din negocierile privind războiul din Ucraina. Președintele Donald Trump îl atacă din nou pe Volodymyr Zelensky, acuzându-l de periclitarea discuțiilor despre pace. Casa Albă vrea ca părțile să accepte compromisuri teritoriale, iar Kievul și Moscova înaintează propriile condiții. În timp ce Ucraina nu va face concesii teritoriale și cere Rusiei încetarea imediată a focului, Moscova pretinde la cele 4 regiuni ucrainene incluse în Constituție. Nu vrea aderarea Ucrainei la NATO și nici forțe de menținere a păcii pe teritoriul ucrainean. Președintele american Donald Trump l-a mustrat din nou pe liderul ucrainean Volodymyr Zelensky pentru declarația făcută, potrivit căreia Ucraina nu va recunoaște ocuparea peninsulei Crimeea de către Rusia. Trump o califică drept o declarație incendiară care va dăuna unui eventual acord de pace cu Rusia. Președintele american s-a arătat deranjat de declarația omologului său ucrainean și a reproșat că pentru peninsula Crimeea trebuiau să lupte acum 11 ani. Vorbind la Casa Albă, Trump a mai spus că i-a fost mai greu decât se aștepta să colaboreze cu liderul ucrainean. Cred că avem o înțelegere cu Rusia. Trebuie să ajungem la o înțelegere și cu Zelensky. Am crezut că ar putea fi mai ușor să ne înțelegem cu Zelensky, dar până acum a fost mai greu. Dar e în regulă, cred că vom avea o înțelegere cu ambele părți. Anterior și vicepreședintele american a lansat un avertisment în condițiile în care negocierile de pace în Ucraina, care urmau să aibă loc în capitala Marii Britanii, au fost amânate. Londra a fost pusă într-o situație delicată de șeful diplomației americane Marco Rubio, care s-a răzgândit brusc și a anunțat în ajunul reuniunii că nu va mai fi prezent la masa negocierilor. Gestul lui Rubio a fost pus pe seama faptului că Statele Unite așteaptă un răspuns din partea Kievului privind planul de pace care include, între altele, recunoașterea de către Washington a peninsulei Crimeea ca parte a Rusiei. În schimb, J.D. Vance a confirmat că Washingtonul vrea să vadă dacă europenii, rușii și ucrainenii pot ajunge la un numitor comun. Am făcut o propunere foarte explicită atât rușilor cât și ucrainenilor și este timpul ca ei să spună da sau nu ca Statele Unite să se retragă din acest proces. Ne-am angajat într-o muncă diplomatică extraordinară pe teren. Am încercat cu adevărat să înțelegem lucrurile atât din perspectiva ucrainenilor cât și a rușilor. Președintele Volodymyr Zelensky a recunoscut într-o postare pe rețele că discuțiile de la Londra au fost marcate de emoții și și-a exprimat speranță că munca comună viitoare va duce la pace. Liderul de la Kiev a promis că Ucraina își va respecta întotdeauna Constituția și a spus că speră că partenerii occidentali, inclusiv Statele Unite, vor acționa în conformitate cu deciziile sale ferme. O referire la criticile SUA privind declarația lui Zelensky, potrivit căreia recunoașterea controlului Rusiei asupra peninsulei Crimeea ar fi împotriva Constituției Ucrainei. Today, the Trump administration is releasing what we're calling the Crimea Declaration. Volodymyr Zelensky a reamintit că acum 7 ani Washingtonul a promis să nu recunoască Crimeea ca fiind rusă și a publicat declarația lui Mike Pompeo din 2018, în care secretarul de stat de atunci, în timpul primului mandat al lui Trump, a exprimat o poziție foarte diferită a Washingtonului. Trimisul special al lui Trump, Mike Witkoff, urmează să se întâlnească cu Vladimir Putin pe 25 aprilie. Continuăm cu știri interne. Un bărbat și fiul său sunt cercetați penal pentru că au șantajat și amenințat cu arma un moldovean care dorea să revină în otaci ca să locuiască în casa părintească. Suspecții originari din Ochnița i-ar fi cerut bărbatului 130.000 de euro pentru a avea acces în casă, deși el obținuse acest drept în instanță. La solicitarea PC Cox, suspectul în vârstă de 40 de ani a fost plasat în arest preventiv pentru 30 de zile, iar tatăl acestuia de 74 de ani este cercetat în libertate. Urmărirea penală continuă. Confecționau acte pe care le vindeau cu până la 2000 de euro per unitate. Doi bărbați din capitală au ajuns pe mâna poliției pentru falsificarea documentelor oficiale. În baza acestora, persoanele fizice se angajau oficial în câmpul muncii în țările UE și solicitau credite de la instituțiile bancare. Suspecții riscă acum amendă de până la 400.000 de lei sau închisoare de până la 7 ani.
3 persoane bănuite de corupție, inclusiv un angajat al Inspectoratului Fiscal de Stat, riscă pușcărie după ce ar fi cerut până la 5% din veniturile unor companii pentru a le proteja din partea autorităților fiscale. Inculpații nu și-au recunoscut vina. Pentru faptele comise, 2 dintre aceștia s-au ales cu amenzi de câte 140.000 de lei și 10 ani de închisoare, iar al treilea va trebui să plătească 50.000 de lei amendă și să facă 8 ani de închisoare. Decizia instanței este cu drept de atac. În continuare, vă invit să urmăriți un nou interviu realizat de corespondentul nostru, Dan Alexe. Invitata de această dată este europarlamentara Marketa Gregoreva, șefa Partidului Piraților din Cehia și afiliată grupului Verzilor. Ce reprezintă acest partid, cum se explică denumirea lui, situația din Ucraina și șansele de aderare ale Ucrainei și Republicii Moldova la blocul comunitar sunt printre subiectele abordate în cadrul interviului. Bine ați venit la interviurile noastre din Parlamentul European. Sunt Dan Alexe și invitata noastră de astăzi este Marketa Gregorova, șefa Partidului Piraților din Cehia și afiliată grupului Verzilor, The Greens. Thank you for coming. Thank you for being with us today. Thank you for the invitation. Well, I was intrigued. How can you be a pirate in a landlocked country? Because it's a franchise, and also it's because the internet is our sea, and we were created on the legacy of the Pirate Bay. You know, many people are scared of you because of the tendency, or maybe the legend, if you change something, please tell us, that you favor that everything be free on the internet, including songs, films, and so on. And how about the creators? Well, we were always actually wanting to reform the copyright legislation so that the creators are more protected, because usually it's those big oligopolies and companies that take away the rights of the creators. Take Taylor Swift. She had to fight back and never actually won, and had to re-record all of her songs just to win against these companies. We always want to protect the creators, and also if you have free sharing of creativity across online space, you get more creativity. I also remember like learning how to, write stuff or how to even draw on the internet by copying others. That's how we learn. That's how you promote creativity. It sounds like a Scandinavian left ideology. Well, pirates started in Sweden. In Sweden. And how come it doesn't spread to Eastern Europe? Well, you are Central Europe, but I mean to countries like Romania, like Serbia. Oh, to some countries it did spread, but I think that when you take Pirate Party, we have quite a niche, right? Free internet, copyright, legalization of weed, and that's what we started with. But when you grow up into the role of standard establishment political party, you need to sort of fit in what's missing, right? And in Czechia, we were sort of lucky, although I consider it a horrible predicament. There was no other culturally liberal party. So we were the only liberals on the scene. So that's where we fit in. But other countries, surprisingly, do have liberal parties. So pirates stay the niche party that does not really have a space to grow in. You are also, Czechia is also one of the few countries that still have a communist party, called communist. Yes. The only exception, the only other country I think of is France. Yeah. Yeah. It's actually the legacy of our former president Václav Havel, who was, although he was put into prison by the communist regime, he was very prone to be human rights and, how to say it? Freedom of speech. Freedom of speech oriented. And he just wanted to try and create a space where nothing is banned and prohibited, but where the society will correct itself based on democracy. Well, I agree with this vision, but it's really hard, honestly. Like, democracy is work, democracy is fragile, and we are having it overtaken by many, many authoritarian-like forces. So that's what he didn't tell us. And now we are learning the hard way. Yeah, I remember him
saying this because I interviewed him before the internet era. So, and here in the parliament, you are affiliated to the Green group, which is an old one and very progressive. And you personally are in the delegation for China, for relations with China, and then substitute for Russia parliamentary cooperation, Belarus, then Armenia, and Georgia, practically the whole of Caucasus. Yeah, I think Azerbaijan is in the mix too, and yes, I of course deal with Moldova too. And Ukraine, I suppose, because of your position. What do you think of the suggested date of 2030 for the entry into the EU for countries like Moldova and Ukraine? Is it realistic? Well, if it was just about aligning the European acquis with their legislation, I think that would be realistic. You know, progression of countries historically was between like 5 to 10 years to really be fulfilling all the Copenhagen and other conditions. It took 6 years for Croatia. Yeah. So that's like the average. And with Ukraine, we see that the progress is really, really fast because they have a lot of motivation. Of course, with Ukraine and technically also with Moldova and Transnistria question, it's always a question of territorial integrity. So I think they will be ready by 2030 easy. But we need to see how their security and territorial integrity question stands. Yeah, you mean it's difficult to accept a country that has part of the territory occupied by another power? Absolutely. It, of course, is not part of like a certain criterion. But when you talk about like stable political situation, rule of law, etc., this is something that endangers it. Moldova has that. But how about Cyprus? I just wanted to mention it, yes. Okay, how about Cyprus? Yeah, well... part of the territory, half of it is occupied by Turkey. Yeah, I don't say that we don't have a precedent, that it is possible. That's also why I am not being a pessimist about Ukraine joining by 2030. But I do think that for a lot of countries, it would be a question that needs to be first resolved. And unfortunately, in this regard, there is still the veto power of any country. Yeah, and we have France vetoed North Macedonia for less. You know, so that's true. And Greece blocked it for 2 decades. That's true. Exactly. And speaking of Europe as a concept, I don't remember the exact year when the Council of Europe decided at the conference in Istanbul that Europe stops at the Ural Mountains and at the north of Caucasus. So that would throw out of Europe Georgia and Armenia, and it would mean that Chechnya is a European country. So what do you think of the new idea that Canada could join? Well, I will start with what you've just said about the original Istanbul agreement. It's not an agreement, you know. Everything what's on paper can be changed, as we see every day in geopolitics, apparently. And I do think that, like, European project was always based on, well, common values. The will to never repeat the horrors of world wars again, and economic cooperation. Economic cooperation, we already do that with Canada, Georgia, all of these countries. I think a lot of every country that you just mentioned also wants to be part of a peace project, and and values-based. I think that with Canada and not Georgia currently, I'm sorry, not with the current government, but Georgian citizens are absolutely standing behind the same European values. And anyway, it has the status of a candidate. Yeah. Yes. So I don't care about geography because I don't think that's what European Union needs to be about. And I also don't think that it really, how to say it, like that it impacts whether a certain country can join the EU. But for most countries that are in our neighborhoods, I'm not talking about Canada, who is very economically developed, the path is also the goal. Because for Georgia, for Armenia, for Moldova, being closer economically and in terms of the single market and in terms of the values to the European Union is beneficial to them already with or without the membership itself. For Canada, it's more like a symbolical and a little bit
anti-Trump narrative rather than a realistic expectation. But I like it, one day, why not? It's funny, you just mentioned Trump, and there is this expression, the Trump card, that Ukraine would hold with the possible accession to the EU. That's a Trump card. But words can be misleading sometimes. And I wanted to say, on top of it, Canada does have a tiny border with Europe in the middle of a little island close to Greenland. So it wouldn't pose any... so that's why we need to keep Greenland away from any Trump. Exactly. You are also a fighter and a renowned defender of LGBT rights. And in Hungary, LGBT, gay pride, everything has just been prohibited by law. So you spoke of common values, sharing common values. Do you think Hungary, if it were a candidate now, would be accepted in the EU? Absolutely not. And that's one of the problems with EU membership. First of all, you can't kick anyone out. You can just maybe take their voting rights, which is something Estonia discusses now with Hungary. But not because of LGBT, but because of common defense. So the common founders of Europe didn't think possible that someday one country would be... they didn't devise a mechanism. Unfortunately, I think there was this... maybe there wasn't also a political will, but I think there was this expectation if a country reaches the Copenhagen criteria and they reach a certain level of rule of law on economic development, of human rights, they wouldn't backslide if they are then part of the whole European Union. That was a naive idea, unfortunately, and maybe there wasn't political will because the countries were already a little bit afraid that, we would be too in tight rules. But unfortunately, it's the truth. Technically, I feel like currently, for instance, Ukraine fulfills more criteria than Hungary, so that's very ironic. And the moment the country joins the EU, they can shift 180 degrees. So we need to also reform, of course, the EU in terms of its own rules. Otherwise, we will dissolve. Otherwise, we will get into a deadlock at some point. And, and also, speaking of values, how about Israel? Would it qualify for accession? Well, there is, I think, some association agreement. Yes, but so you have with Morocco and other countries. Morocco was, by the way, rejected many years ago. It was a candidate, but it was rejected. Israel never tried, but would it be acceptable? Well, the same way with current Georgian government, the same way with Turkey, the same way with Israel. Those are unfortunately not democratic governments. I think that we can call Israel our strategic partner, but also acknowledge that Netanyahu is causing a genocide and is an extreme politician that also tightened, of course, his rule over Israel. And I think many Israelis in the streets currently are proving our point that they also want him out, the same way as Serbians are doing with Vučić, which are, by the way, absolutely amazing protests. And so, no, Israel would not be also accepted currently because its government is also not as democratic as the European Union membership assumes. In the same way in which many Americans are not happy with their Trump card, if you can say. Yes, and of course that's also a specific case, but yeah. And my last question, we spoke about Ukraine. You are part of the Green Party, which is very much in favor of continuing the help to Ukraine, including militarily. And we had a strange situation in Germany until the last elections, where the main party in the coalition, the Socialist SPD, the Social Democrats of Scholz, were against sending weapons, or at least some weapons. But the Greens, with Annalena Baerbock, who was foreign minister, were very much in favor. So this gives the impression that the Greens and you, the Pirates, also with the name sounding so martial, are starting to be very much warlike. I understand your point. Actually, I will tell you not a secret, but
piece of information. In our pirate common program across all European pirate parties for many, many years, there has been a point saying that we want to stop proliferation of weapons into areas of conflict, which would of course mean we would not be delivering weapons to Ukraine. And this idea, and I think it went for Greens too, stemmed from an assumption that we would not see the war that we are seeing now with Russia and Ukraine, that there would be a proper democracy facing purely autocratic aggressor, that there would always be, sort of a gray zone of, this military organization against this dictator, let's just not, sort of like Libya, Syria, and situations like that. But we needed to rethink that. Which we attacked, actually. Yeah. We sort of, I think, thought, not just our parties, but we just thought that democracies of the world are protected by other democracies. But unfortunately, with Georgia 2008, with Armenia and Azerbaijan, we proved as European Union and as the West that we are not helping. And that's why also Putin, and in 2014, Ukraine, of course. So that's why he also felt like it will be okay, they will allow it again. Luckily, we did not allow it. We rethought it finally, but we did not, and it's not just the Greens, but the world, the Western world, did not rethink this up until 2022. So it's, I think, not just the Greens, and I also feel just a small remark on saying, you are for the war. No, actually, we are for just peace. We are not just for peace, but for just peace. Because, yes, the war would end if we would stop sending weapons to Ukraine with genocide of Ukrainians. But if we want Ukraine to stand a chance against genocide, then we need to supply them so that, the negotiation table are not splinters, but it's an actual table where you can sit and negotiate. And this is the very last question. That means that in case Trump pulls out of NATO, you are in favor of a European army. Personally, I have been in favor of European army for almost 10 years now. Most people were laughing at me or ridiculing me for that. Now everybody says the same thing. I think over time I became a little bit more pragmatic about it. I do think that unless we have a European Federation, it would be really difficult to have European army. I want European Federation, but unless we have it, no. But common procurements, joint forces, common exercises, interoperability, no duplications, absolutely yes. And we don't have to call it European army if somebody, is getting giddy because of it. Yes. Thank you. Markéta Gregorova, the chief of the Czech Pirate Party. I am not a chief. You're not the chief? No. The chief of the delegation in the European Parliament. Yes, I am here alone. Okay. So I am a chief of myself. A lonely pirate, female pirate, affiliated to the Greens. Doing my best. Markéta Gregorova, thank you for coming. Sunt Dan Alexe, vă mulțumesc pentru atenție și sper să aducem curând invitați la fel de interesanți. Mulțumesc! Doamnelor, domnilor, jurnalul amiezii se încheie aici. Urmează datele despre vreme și sport. Numai bine, rămâneți în continuare cu Moldova 1. Pe curând!